Hei, salutare, eu sunt Rishan și bine v-am găsit la un nou episod. De data asta eu vreau să vă spun câteva chestii despre beat-ul lui Mario Fresh, Alva Șezi, așa distrecul. Haideți să începem. Deci, acest beat, din prima, stați puțin să dăm mai încet, să se audă. Acest beat mai este ascultat la o altă muzică. Este într-o altă muzică. Micu dejun, la micu dejun, mănânc 10 ca tine, dar un pic mai bun, că treaba ta scârție n-are să câzi. Hai să o ascultăm. Relaxat, eu ți-o dau din fotoliu. Te îngrop în rușine, te bag în doliu. Dacă îl dublezi pe Lino, pui pe tine te împar. Repetându-ți de clasă și în pop și în dance și în rap și în trap și în vlog și în... Ce vrei tu de fapt? Ați ascultat puțin beat-ul de pe muzica Mario Fresh Alva Șezi. Haideți să vedeți și muzica originală cu beat-ul original făcut de ei. Este de la Lil Pump, probabil cea mai nouă muzică a lui. Nu este acesta. Aceasta este cea mai nouă muzică, beat-ul, și întreb dacă chiar sună la fel. Știu că este 100% același beat, dar să spuneți și voi părerile în comentarii. Am două melodiile în același mod. Da, v-am arătat cu ce muzică sună la fel. Haideți să vă spun și cum se numește și o să o las și în descriere. De fapt, cred că le las pe amândouă. Nu. Nu-l merit, nu-l merit. Uitați-o. Se numește I Love It. Official music, I love it. We can tell niggas today, hey, I wanna come, motherfucker. You're such a fucking hoe. I love it. Da, I love it. Și o să scriem să vedeți. I love it. You're such a fucking hoe. I love it. Your boyfriend is a dork. I love it. Și este prima. Da, prima. Bă, acesta a fost episodul de azi. Ne vom revedea și data viitoare. La revedere!